găsit, doamnelor și domnilor, sunt Mădălina Neacșu și vă invit la o nouă ediție din NATO Urban Maritim, coproducție realizată în parteneriat cu Constanța TV și caravanaurbană.ro. Mă bucur să vă revăd după o lungă perioadă și așa cum bine v-am obișnuit, aici în studio alături de noi este domnul Victor Raileni, expert NATO. Bună ziua, domnule Victor! Bună ziua! Iar online cu noi, în direct din București, este domnul Mihai Gribincea, fost ambasador al Republicii Moldovei în România. Bună ziua, domnule ambasador! Bună ziua! Bine v-am... Mulțumim frumos! Ne bucurăm foarte mult că sunteți aici în direct cu noi la Constanța TV, pentru că recent dumneavoastră ați publicat două volume importante, Trupele ruse de ocupație în Republica Moldova, o culegere de documente și materiale importante care mai mult ca oricând acum sunt utile și relevante în contextul actual al agresiunii militare ruse în Ucraina. Vă rog să ne faceți și nouă o sinteză a acestor volume și oarecum să facem și o analiză a contextului geopolitic actual. Vă rog. Da, cu plăcere. Aceste două volume cuprind 617 documente. A fost rodul unei activități pe parcursul, cred, a peste 20 de ani, pentru că încă începând cu anul 1993 am participat la negocierile moldo-ruse privind retragerea trupelor ruse de pe teritoriul Republicii Moldova. Am colectat aceste documente pe urmă pe parcursul anilor și am hotărât ca să le adun toate într-un volum, au ieșit două, cu speranța că vor fi utile atât cercetătorilor cât și factorilor politici de la Chișinău. Pe scurt, pot să spun că în această culegere, care are un studiu introductiv, vorbesc despre istoricul prezenței militare ruse pe teritoriul Republicii Moldova, cum s-a transformat apoi fosta armata a 14-a în grupul operativ de trupe ruse, dislocat în regiunea transnistreană, despre așa numitele forțe de pacificare moldo-ruso-transnistrene, despre negocierile privind retragerea trupelor ruse, atât în format bilateral, cât și în cadrul negocierii tratatului CFI, precum și care ar fi, dacă pot spune așa, concluziile ce le putem trage din această expunere a documentelor. Pentru că, de fapt, toate documentele demonstrează foarte clar că Rusia nu a avut niciodată de gând la modul serios să-și retragă trupele de pe teritoriul Republicii Moldova, a dorit să mențină trupele pe teritoriul Republicii Moldova pentru a avea o pârghie de a influența conducerea Republicii Moldova, politica externă a Republicii Moldova, pe scurt, de a o menține în sfera de influență a Rusiei. Deci toate aceste documente se referă la aceste aspecte și cred că cei care vor să tragă învățăminte despre o prezență ilegală pe teritoriul unui stat străin, cazul Republicii Moldova este un caz foarte elocvent de studiu a acestei prezențe militare ilegale. Domnule ambasador, în contextul actual al conflictului ucrainian, cât de sigură este, cât de securizată este Republica Moldova, mai ales că, potrivit surselor, există peste 20.000 de tone de armament pe teritoriul Republicii Moldova, mai precis în Transnistria? Deci, evident că Republica Moldova nu are niciun fel de garanții de securitate și ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, ceea ce se întâmplă în Ucraina, poate afecta sau putea afecta foarte direct Republica Moldova, pentru că cred că dacă armata rusă nu se împotmolea
în operațiunea ei așa numită specială în Ucraina, cred că trupele ruse nu se opreau la Nistru, dar se opreau la Prut. Să nu uităm că Vladimir Putin vorbea într-un anumit context de Moldova ca teritoriul rusesc, teritoriul al Imperiului Rus. Deci mesajul era foarte clar. Republica Moldova este vulnerabilă, evident, având aceste trupe de ocupație pe teritoriul ei, dar nu doar prin prezența acestor trupe, ci prin faptul, pe lângă alte elemente, ca o mass media rusească foarte agresivă, o biserică rusă ortodoxă, o biserică care este de asemenea pro-rusă și foarte, aș spune, incesivă în timpul campaniilor electorale. Pe lângă toate acestea, cu ajutorul armatei ruse din Transnistria, autoritățile separatiste de la Tiraspol au creat o armată care, din punct de vedere a capacităților și forței militare, este superioară Republicii Moldova. Deci, dacă ar dori trupele transnistriene împreună cu trupele ruse de la Tiraspol să ajungă la Chișinău, cred că nu ar fi o problemă pentru ele. Cu atât mai mult că în Republica Moldova mai există o coloană a cincea a Rusiei foarte puternică. Uitați-vă la Partidul Socialiștilor, de exemplu. Deci, din punctul acesta de vedere, Republica Moldova este vulnerabilă. Forțele ruse din Transnistria și armata transnistreană, care, dacă ar fi pusă pe picior de război, ar ajunge la 20.000 de oameni. Deci este o forță care nu poate fi neglijată și, cum ați menționat dumneavoastră, pe lângă aceasta există un depozit de armament și muniții, circa 20.000 de tone de material militar, echipamente. Noi exact nu știm ce se află acolo, deci pe parcursul a 30 de ani autoritățile moldovenești au tot încercat să pătrundă la acele depozite din Colbasna și nu s-a reușit. De 2 ori au fost niște misiuni OSCE cu diplomați cărora li s-au deschis ușile la depozite doar și ei au privit așa de la departare la aceste depozite, dar nimeni nu știe ce armament și echipament există în acele depozite. Evident că rușii pe parcursul anilor au prezentat diferite liste de muniții și armament ce ar fi acolo, dar cred că acele liste pot fi privite cu foarte multe rezerve, că ar fi niște liste cu echipamentul adevărat care este în Transnistria. Ca fost ambasador al Republicii Moldova în România, cât de important este parteneriatul cu Republica Moldova, între România și Republica Moldova, și cum vedeți că se va consolida acest parteneriat la nivel de Uniune Europeană? Știți, eu aparțin, dacă vorbim de forțele politice de la Chișinău, eu aparțin de persoanele care văd viitorul Republicii Moldova într-o reunire cu România. Dar evident că acest proces presupune curaj și de o parte și de alta și o anumită situație politică, geopolitică și așa mai departe, dorința în primul rând, a elitelor politice din ambele țări și așa mai departe. Dar evident că pentru noi, România a fost pe tot parcursul existenței statului Republica Moldova cel mai important și dezinteresat partener și mai mult decât partener, aș spune, acel stat care, atunci când ne-a fost greu, când am avut
probleme, când am avut nevoie de ajutor, România a făcut-o fără niciun fel de rezerve. Este important ca relațiile, evident, să se dezvolte, dar cred că nu ar trebui să fie neglijate și forțele unioniste din Republica Moldova. Domnule ambasador, știm foarte bine că Republica Moldova este dependentă de energia din Rusia. Cum vedeți asigurarea securității energetice, dar și asigurarea securității agroalimentare în următoarea perioadă pentru Republica Moldova în contextul conflictului ucrainian? Deci, bine, problema dependenței sau independenței energetice față de Rusia este o problemă veche, nu a apărut acum după conflictul sau războiul din Ucraina. E altceva că s-a făcut pe parcursul a 30 de ani foarte puțin pentru ca noi să ne desprindem energetic de Rusia, atât în ce privește gazul natural, cât și electricitatea, dar în ceea ce privește și sunt posibilități ca să facem acest lucru. Am putea să ne racordăm la linia de înaltă tensiune de la Năslavcea sau cum? Isaccea, mă scuzați. Da, de la Isaccea. Deci am putea, de asemenea, ați văzut că avem pus în funcțiune deja și gazoductul dintre Republica Moldova și România, dar care, din păcate, este deocamdată gol. Acum se vorbește despre posibilitatea de a construi niște depozite de gaz pe teritoriul României. Deci, dacă ar fi să gândim un pic, cum spune englezii, out of the box, știți, s-ar putea găsi răspuns la foarte multe, sau s-ar putea găsi căi de a asigura această independență energetică. În ceea ce privește relațiile privind Rusia, alimentare, dacă vorbim despre relațiile comerciale, să nu uităm că după 2014 cota parte a exporturilor moldovenești, 67%, dacă nu greșesc, anul trecut, a fost spre țările europene. Deci, printre cei care sunt printre țările sau principalul partener comercial al Republicii Moldova este Ucraina, este România, care deține circa 30% din tot comerțul Republicii Moldova. Deci, inclusiv Transnistria, cea mai mare parte a comerțului care îl are, nu îl are cu Rusia, îl are cu țările din Uniunea Europeană. De aceea e nevoie ca să depunem eforturi pentru a ne extinde pe piața europeană, să căutăm noi piețe, pentru că, știți, embargoul impus de Rusia în 2014 Republicii Moldova, pentru că și-a exprimat opțiunea pro-europeană, chiar dacă a fost un embargo, a adus foarte mult bine indirect Republicii Moldova, pentru că dacă, de exemplu, se exporta vin în vrac foarte mult în Rusia și Rusia alegea ne permite accesul pe piața rusă, nu ne permite, deci fermierii, companiile moldovenești s-au reorientat spre piața europeană,
produc vinul mai de calitate, nu-l mai vând în vrac, îl vând în buteliat și deci s-a obținut lucruri care inițial păreau imposibile, dar cu timpul s-a dovedit că au fost posibile și chiar benefice pentru economia Republicii Moldova. Domnule ambasador, acum pe final de interviu vreau să vă întreb unde găsim volumele dumneavoastră ca să le putem achiziționa? Bănuiesc că se pot achiziționa vor putea fi achiziționate la librăriile Cărturești, pentru că editura Cartier din Chișinău, care a publicat aceste volume, are un parteneriat cu librăriile Cărturești. Cu siguranță le vom achiziționa și noi, pentru că ne dorim să avem acces la astfel de documente și materiale și culegerea dumneavoastră cu siguranță ne va aduce o perspectivă asupra evoluțiilor, atât trecut, prezent și viitor. Vă mulțumim frumos pentru prezența dumneavoastră aici la NATO Urban Maritim și vă mai așteptăm cu drag. Cu plăcere. Mulțumim! Eu am să revin aici în studio pentru că l-am pe domnul Victor Aileni, care nu întâmplător în toată această perioadă a creat o serie de analize, dezbateri privind securitatea și reziliența, nu doar urbană, dar și securitatea internațională, pentru că, după cum bine știm, domnule Victor Aileni, România este furnizor de securitate pe flancul de sud-est al Europei. De asemenea, investițiile majore pe dimensiune militară sunt din ce în ce mai evidente. Deja se vorbește de comandamente NATO permanente și se extind aceste baze militare. Dorim și noi mai multe informații, mai ales că contextul actual al conflictului ucrainean a schimbat paradigma de securitate. În primul rând, apreciez prezența domnului ambasador, de care ne leagă câțiva ani de cunoaștere, am participat la evenimente împreună. Este extraordinar de laudativ și apreciativ efortul de a colecta documente la o asemenea scară despre o zonă care are o istorie extraordinar de fulminantă și care este într-o vecinătate. Ca să fac o scurtă precizare și să întăresc importanța celor două volume, este faptul că Transnistria, în esența ei, și mai ales istoria armatei a 14-a, începe în 1956. În 1956 a fost intervenția brutală a Uniunii Sovietice în Ungaria, dorind să dea un exemplu prin forță, prin șoc, așa, celorlalte state care ar fi îndrăznit să miște din linie în raport cu Moscova. Lucrurile au evoluat. Această zonă militară s-a consolidat semnificativ odată cu retragerea logisticii și armamentului militar din fosta Germanie de Est, ajungând astăzi la asemenea depozite care au un grad de risc foarte mare și prin alte cauze. Obosirea, ruginirea materialelor militare care sunt în zonă. O explozie, cum s-a întâmplat într-o altă parte a Rusiei, poate fi devastatoare spre această zonă și un fost ministru al apărării al Republicii Moldova, Vitalie Marinuță, atrăgea atenția în direct despre elementul catastrofei pe care îl poate reprezenta această situație. Deci recomand studiul și apreciez dezvoltarea și aducerea acestei tematici în contextul mai larg al relațiilor română-moldovenești și al vecinătății de război generată în acest timp de către invazia rusească în Ucraina. Dintr-o altă perspectivă, contextul este în felul următor. România și întregul flanc estic a devenit vecinătate de război. Este un element de unicitate nefericită, necunoscut de la 1945 încoace. România a parcurs un formidabil drum după 90, ajungând astăzi unul dintre pilonii principali ai flancului estic de proiecție de forță militară, hub energetic în dezvoltare și, într-un interval de timp viitor, hub financiar bancar. Proiectul pe care l-ați inițiat, NATO Urban, având ca focalizare localitățile majore care sunt în vecinătatea bazelor militare majore din România, Cluj, Sibiu, Brașov, Târgu Mureș, București, Constanța, cu cele două ramificații dinspre Mangalia și dinspre Galați, care au generat cluburile NATO ale
business, pentru a încuraja comunitatea de afaceri și interoperabilitatea și interfața între administrațiile locale, între mediul universitar, mediul de afaceri. Deci este un proiect care este în derulare, în desfășurare și am avut întotdeauna o extraordinară apreciere pentru construcția proiectului respectiv și mai ales implicațiile care astăzi le vedem de o importanță extraordinară. Dintr-o altă perspectivă, ca atare, România își exercită încă o dată o nouă dimensiune. Este dimensiunea de a realiza istoric unicitatea acestui moment în care, ca niciodată în istorie, suntem protejați în cadrul unei alianțe de forță care este cea mai importantă alianță militară a istoriei lumii. Suntem într-un club partenerial care se numește Uniunea Europeană, care reprezintă din nou un enorm salt pentru noi, care oferă garanții din toate punctele de vedere și este într-un proces evolutiv în care ne vom manifesta importanța în această regiune pe cele 3 dimensiuni: militară, energetică, hub energetic și financiar-bancar, cu mențiunea că în proiectul celor 3 mări în care România este reprezentată ca membru fondator, printre altele, ale Fondului de Investiții pentru operaționalizarea întregii infrastructuri critice care pleacă din nord, dinspre Polonia și partea nordică și conectează întregul flanc estic. Este un proces complex, este un proces de schimbare istorică care are loc în România și în dimensiunea de adâncime. Iar zilele care urmează și perioada următoare ne va uimi pe toți de emergența unei Românii care o văd strălucitoare în viitorul care urmează. Domnule Victor Ailenit, noastră ați participat recent la o conferință online organizată de Ambasada Statelor Unite ale Americii, unde firme importante, peste 200 de firme din Statele Unite ale Americii, sunt interesate de investiții în România. Nu putem scăpa din vedere că dumneavoastră aveți o experiență vastă în acest segment, având în vedere că încă din perioada aderării post-NATO a României și în emergența aderării către Uniunea Europeană, dumneavoastră ați facilitat anumite firme americane în consorții cu firme românești să participe la licitațiile publice organizate de bazele militare. Cum vedeți emergența segmentului economic, parteneriatul român cu Statele Unite ale Americii? A fost un semnal extraordinar această conferință organizată de către Ambasada Statelor Unite cu reprezentanții a peste 200 de firme americane interesate să intre în piața românească a acestui timp, în care se consideră și este o dovadă că România începe să fie un teritoriu agreat, un teritoriu sigur pentru investițiile americane, în care sistemul judiciar aflat în profundă schimbare și maturizare, vedem decizia de ieri care a zguduit media publică românească, iar pe de altă parte aș adăuga în experiențele succesive. 2007 am fost unul dintre reprezentanții unui grup american pentru selecția și promovarea firmelor românești odată cu emergența facilității militare de la Cogălnicianu, care astăzi se transformă în bază militară uriașă permanentă. De asemenea, scutul de la Deveselu, consorțiu care a obținut și a câștigat licitația, am fost parte din echipa de consultanță strategică în care unul dintre grupurile principale și, de fapt, grupul principal, se spune așa, era grupul KBR. Lucrurile au evoluat de atunci. Între timp s-au deschis noi oportunități, văd din perspectiva semnalului care a fost dat de către Ambasada Statelor Unite prin această conferință și intenția celor firmelor numeroase care deja un portofoliu a început deja să facă căutări în piață, cum spunem noi în partea asta, sunt niște semnale extraordinare. Mai adăugăm creditarea de către Exim Bank USA a României cu 7 miliarde de dolari pentru operaționalizarea centralei 3 și 4 nucleare și emergența unor grupuri americane care vor pune în piața românească microcentralele nucleare, parte din arhitectura mai mare de hub energetic și furnizor de energie regională. Consider că sunt niște semnale extrem de puternice, văd o maturizare pentru că în acest proiect NATO urban, având oportunitatea de a participa la seminarele pe care le-ați organizat în orașele respective, un număr semnificativ, am văzut în timp evoluții, salturi în nivelele de înțelegere. Este un moment în care România, istoric, își va face simțită prezența.
Mulțumim frumos, domnule Victor Aileni. O să dăm start unor viitoare ediții aici la Constanța TV pe dimensiunea NATO Urban Maritim și cu siguranță vom dezbate viitoare subiecte, mai ales parteneriatul strategic România-Statele Unite ale Americii. Iar dumneavoastră vă mulțumesc pentru prezență, vă așteptăm la următoarea ediție și pe curând, dar să nu uitați să urmăriți caravanaurbană.ro și Constanța TV. Pe curând!